Veniți, de luați lumina. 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 Și pentru ca să ne învrednicim noi să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Evanghelist Matei, citire. Să luăm aminte în vremea aceea, după ce a trecut sâmbăta, când se lumina de ziua cea dintâia săptămânii, au venit să vadă mormântul Maria Magdalena și cealaltă Marie. Și iată s-a făcut cu tremur mare, căci îngerul Domnului, făgărându-se din cer și venind, a prăvălit piatra de la ușă și a stat deasupra ei. Și înfățișarea lui era luminoasă ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. De frica lui s-au cutremurat cei care păzeau și s-au făcut ca niște morți. Dar îngerul, vorbind femeilor, a zis: nu vă temeți voi, că știu că pe Iisus cel răstignit căutați, nu este aici și s-a sculat, precum a spus. Veniți de vedeți locul unde este zăcul Domnul. Duceți-vă de grab și spuneți ucenicilor săi că s-a sculat din morți și va merge mai înainte de voi în Galileea. Acolo îl veți vedea, iată, am sus vouă. Iar ele au plecat în grabă de la mormânt și cu frică și cu bucurie mare au alergat să vestească pe ucenicii săi. Dar cum mergeau ele să vestească pe ucenici, iată, Iisus le-a întâmpinat și le-a zis: bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins picioarele lui și s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: nu vă temeți, mergeți și spuneți fraților mei să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. Iar pe când se duceau ele, iată, unii dintre păzitori venind în oraș au spus căpeteniile preoților toate cele ce s-au întâmplat. Atunci ei, adunându-se împreună cu bătrânii și ținând sfat, au dat bani mulți ostașilor și le-au zis să spuneți că ucenicii lui, venind noaptea, l-au furat pe când noi dormeam. Dacă însă se va auzi aceasta la dregător, noi îl vom potoli și pe voi vă vom face fără grijă. Iar ei, luând banii, au făcut cum i-au învățat
și s-a răspândit vorba aceasta între iudei până în ziua de astăzi. Slavă Sfintei și celei de ființă și de viață făcătoarei și nedespărțitei trăim, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Viață Dumnezeu risipindu-se vrăjmașii lui și fugind de la fața lui cei ce-l urăsc pe dânsul. Precum se împrăștie fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului. Așa pierd păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții să se veselească. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim întrânsa. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Cu pace Domnului să ne rugăm.
pacea de sus pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă strânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Preasfințitul Episcopul nostru Siluan, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru comunitatea noastră din Genova, pentru comunitățile din toată Italia, din toată lumea, pentru poporul italian Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfânt locașul acesta, țara aceasta, țara noastră, pentru toate orașele și satele, pentru cei ce cu credință locuiesc în trânsele Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmirea văzduhului, pentru belșugarea roadelor pământului, pentru vremuri cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți, pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să vă dăm. Ție cu bine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Ne-a dăruit nouă viață veșnică, închinăm în învierii cele de a treia zi. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Hristos a înviat! Răspundeți cu toată puterea și cu toată forța, înseamnă că trăiți și că vă bucurați într-adevăr
că am ajuns din nou ziua Învierii, care este cea mai importantă zi din viața noastră. Această zi trebuie să o trăim dimineața când ne trezim. Ziua Învierii, ziua în care Dumnezeu ne-a dat posibilitate să trăim din nou și să avem încă timp să ne pregătim pentru viața cereșnică. Fiecare zi, fiecare clipă din viața noastră este o pregătire pentru bucuria cea veșnică. Pentru că lumina pe care astăzi ați primit-o, lumina lui Hristos, care să dăruiește tot poporul, care să dăruiește cu toată dragostea, este lumina veșniciei noastre. Este darul lui Dumnezeu pe care ni-l dăruiește și pe care nu-l prisosește dăruindu-l fiecăruia dintre noi. Este cel mai frumos și cel mai profund. Este profund darul acesta lui Hristos, pentru că îl dă cu toată dragostea Lui. Dragoste pe care noi nu o să ajungem niciodată. Dragoste pe care, la intensitatea căruia nu putem să ajungem niciodată pentru că suntem oameni. Însă tendința noastră, intenția noastră aceasta este să ajungem să trăim în dragostea lui Dumnezeu. Iată, iubiți credincioși, că învierea ne așează în această dimensiune a dragostei lui Hristos. Și mă întrebam zilele acestea, ce ne unește pe noi românii? Ce ne mai unește pe noi românii în afară de cele veștile care le vedem la televizor, așa, care nu sunt din cele mai bune de cele mai multe ori? Ce ne unește pe noi românii ortodoxi într-o țară îndepărtată, departe de glia noastră, departe de tradițiile noastre strămoșești, departe de biserica noastră, departe de familiile noastre dragi, departe de pământul nostru? Ce ne unește, iubiți credincioși? Cine v-a chemat astăzi? Că noi nu v-am telefonat, că nici nu aveam timp să vă chemăm, să vă telefonăm. Cine v-a chemat astăzi? Cum a făcut așa să fim atâția împreună în această seară sfântă? Hristos, iubiți credincioși. Învierea ne unește. Iată, mărturisirea aceasta a dumneavoastră, fără să o spuneți, fără să o scrieți nicăieri. Este pornirea dumneavoastră aceasta, mă duc și eu la înviere. Mă duc să intru și eu în înviere, să fac și eu parte din înviere. Iată ce îi unește pe români. Iată ce îi unește pe ortodoxi români de pretutindeni și nu numai români, pe ortodoxi de pretutindeni, învierea, crezul nostru în învierea lui Hristos. Crezul nostru că Hristos, Cel ce moare pentru lume, Cel ce își asumă această moarte pentru întreaga lume, nu numai pentru unul sau pentru celălalt, cuprinde în brațele sale pe cruce întreaga lume. Și cuprinzând întreaga lume înseamnă că poartă păcatul întregii lumi în mormânt, în iad și îl deșartă acolo. Și ce se întâmplă? Înviază a treia zi, dăruind lumii o față nouă, dăruind lumii o altă perspectivă, perspectiva învierii sale, căci odată cu Hristos cel înviat, înviem și noi. Omorâm păcatul ca să înviem la viață nouă, la o viață în Hristos și cu Hristos, căci fără de Hristos nu putem să trăim. Fără Hristos și fără biserică nu putem să fim. Și n-aș vrea să rămâneți niciunul în afara bisericii și în afara milei, fără de marginea lui Hristos. Că de aceea ați venit, de aceea luați lumină, de aceea mărturisiți această credință a dumneavoastră, ca să fiți și dumneavoastră împreună cu Hristos. Iată ce ne-a adus și ce ne-a purtat astăzi pe noi aici, la biserică, în număr mare. Crezul nostru, crezul și mărturisirea noastră, că Hristos cel înviat se dăruiește lumii și din lumea aceasta fac și parte și eu și fiecare dintre dumneavoastră. Lumina aceasta ne cuprinde pe toți. Să nu rămână nimeni în afară de lumină. Și cel care vine în ceasul al 12-lea să aibă parte de lumina lui Hristos și de bucuria lui. Să intre în bucuria lui Hristos. Este zi de sărbătoare. Este zi în care împlinim, încununăm postul, patimile noastre, pentru că pătimim zi de zi. Dar după fiecare greșeală noastră, după fiecare
lucru pe care îl facem de multe ori cu nesocotință. Ne căim, avem smerenie, avem nădejde că Dumnezeu ne iartă pentru că am venit și am cerut iertare și Dumnezeu ne dă această perspectivă a învierii pentru că ne-am curățat de păcatele noastre. Nu o să putem niciodată să ne curățăm cu propriile noastre forțe. Nu avem această forță suficientă să ne curățăm păcatele. Dar știm că Dumnezeu, Cel care este atotputernic, poate să împlinească neputința noastră. Poate să dăruiască slăbiciunilor noastre întărire, ca să ne putem duce crucea până la capăt. Și unde este capătul, mă veți întreba? Unde, Părinte, capătul crucii noastre? Până unde trebuie să ne purtăm această cruce? Până în veșnicie, iubiți credincioși. Acolo este capătul drumului nostru. Nu este moartea fizică. Noi nu credem că moartea fizică încheie toate socotelile cu noi și cu Dumnezeu. Noi credem că murind înviem spre moartea cea veșnică, fără de păcat, înviem pentru că Hristos ne dă această posibilitate să fim vii în veșnicie. Și nu oricum ne dăruiește ce? Lumina sa cea sfântă. Lumină care luminează drumul nostru către veșnicie. Care ne luminează și care arde păcatele noastre. Ca ceara să se topească păcatele noastre. Ați văzut cum spunem acum la înviere. Ca ceara să se topească toate păcatele noastre la focul flacărei acestea în dragostei lui Hristos, care să cuprindă tot poporul, să ne cuprindă pe fiecare dintre noi. Și spunând să ne cuprindă, vă spun nu numai celor care sunteți frecvenți duminică de duminică și sărbătoare de sărbătoare, și celor care sunteți afară, și celor care sunteți în stradă. Nu rămâneți în stradă, nu rămâneți afară de biserică. Învierea nu se sfârșește doar cu actul primirii luminii. Am luat lumină, mi-am aprins lumânarea și am plecat acasă liniștit. Nu este aceasta liniștea. Liniștea este să intrăm împreună în biserică, să săvârșim liturghia aceasta sfântă din noaptea învierii, în care slujim împreună cu Hristos, Cel înviat, Cel care ne-a așezat în lumină. Este prezent cu noi în Sfânta și Dumnezeiasca liturghie pe care o începem imediat acum, după ce intrăm în biserică. Să fiți prezenți cu toții, să fiți prezenți pentru că vă nominăm pe toți pe numele dumneavoastră, în acatistele dumneavoastră, în pomenicele pe dumneavoastră pe care le dați astă seară. Este lumina sfântă, este ziua sfântă, în care nimeni dintre dumneavoastră nu trebuie să rămână nepomenit la Sfânta și Dumnezeiasca liturghie. Să veniți, să vă lăsați pomenicele ca să vă pomenim astă seară, în mod special, în această liturghie sfântă. Știm că din binecuvântate pricini nu o să puteți rămâne toți. Nu plecați până nu vă luați Paștele, pâinea sfințită, pe care am sfințit-o, pe care am pregătit-o, ca mărturie a acestei zile sfinte. Să o luați ca să o aveți zilele următoare, în fiecare dimineață, să o luați pe nemâncate. Vedeți, este rânduiala noastră, ca în tot ceea ce facem să avem prezentă sfințirea lui Dumnezeu. Să avem prezentă sfințirea. Și sfințirea, iată, vă dăruim în liturghie și în pâinea sfântă din noaptea Paștelui, care să vă sfințească viața. Pentru că acest lucru dorim, iubiți credincioși, să ne sfințim cu toții. Dacă Hristos vine în lume și ia trup de om și se coboară, nu? Din înaltul cerului, de ce oare face acest lucru? Face, iubiți credincioși, ne dă posibilitatea ca și noi să ne îndumnezeim, pas cu pas, pas cu pas, clipă cu clipă, jertfă cu jertfă, să înaintăm către această îndumnezeire a noastră, care vine, care se dăruiește, pe care știm că o putem dobândi prin această mărinimie, prin această milă fără de margini, prin această iubire imensă a lui Hristos. Avem împreună cu noi, ca în fiecare an, pe Don Andrea, paroco de la Chiesa Grande, de la Chiesa Madre di Sestri Ponente. Lui è sempre stato presente con noi
il nostro carissimo, amatissimo fratello, ma lui ha portato stasera anche il saluto della Curia di Genova, il saluto del cardinale Angelo Bagnasco, del nostro carissimo, amatissimo amico, il vescovo Luigi Paletti, pe care îl cunoașteți, că ne iubește și care vine frecvent. Ringraziamo per il vostro sforzo, perché le nostre preghiere sono un po' più lunghe, però sono vive, sono di cuore, certamente sono di cuore. Așa că vedeți această atitudine pe care frații noștri catolici, pe care au avut Paștele duminica trecută, această atitudine de îmbrățișare, vin să ne îmbrățișeze și să se bucure împreună cu noi. Noi ringraziamo perché voi siete stati venuti a festeggiare insieme con noi la resurrezione. Noi speriamo con tutto il cuore che sarà, ma non lontano, il giorno quando festeggiamo insieme la resurrezione. Va veni și acel ceas când bisericile noastre vor putea din nou, cum au făcut 1000 de ani, 1000 ani abbiamo festeggiato insieme la Pasqua. Cum 1000 de ani am putut să sărbătorim împreună Paștele, nădăjduim să se întoarcă acele vremuri bune. Dar când Dumnezeu va rândui, când Dumnezeu va așeza în matca sa lumea aceasta, așa cum a așezat cerul, așa va așeza și pământul. Hristos a înviat, iubiți credincioși! Să fiți treji, să fiți în trezvia aceasta și să trăiți această trezvie a învierii. Bucuria aceasta să vă cuprindă, dar să nu se stingă, să rămână veșnică, să rămână în următoarele zile. Noi mâine săvârșim a doua înviere la ora 12 ziua, luni, săvârșim Sfânta Liturghie din prima zi a Paștelui la ora 9 de dimineață până la 12. Știm că foarte mulți dintre dumneavoastră aveți probleme. Faceți-vă de așa rânduială să puteți să fiți la liturghia aceasta din înviere de luni. Și mâine la a doua înviere, Dumnezeu să dăruiască și să vă dăruiască și să ne dăruiască nouă, tuturor celor care ați ostenit ca să pregătiți Paștile, binecuvântări cerești, bucurie cerească să vă împlinească și să vă cuprindă în aceste zile și această bucurie să ne o mărturisim unii altora, pentru că este zi de mare sărbătoare, este zi de bucurie pentru tot creștinul de pretutindeni. La mulți ani! Și Hristos a înviat tuturor! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Și ne-a dăruit nouă viață veșnică, închinăm în învierii cele de a treia zi. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte. Deschideți ușa ca să intre Împăratul Slavei. Este Domnul cel puternic, este Domnul cel tare. Deschideți porțile să intre Împăratul Slavei. Este Împăratul lumii, Împăratul cerului. Deschideți porțile să intre Împăratul cerului. Este Domnul cel tare, este Domnul cel prea puternic.
care dă biruință și lumină lumii acesteia. Hristos a